stau noaptea și plâng mereu, că mi-e dor de tatăl meu. Unde ești, tăicuțul meu, că fără tine mi-e greu. Tată, tată, dor de tată. Fără tine mi-e greu. Tată, tată, dor de tată. Aș fi fericit pe lume, eu aș da averea toată și-a te văd măcar o dată. Tată, tată, dor de tată. Eu aș da averea toată și-a te văd măcar o dată. Tată, tată, dor de tată. Greu e, Doamne, să n-ai tată cu inima înturelată. Of, tăicuțul meu cel bun, n-am durerea cui să-i spun. Tată, tată, dor de tată. Dumnezeu să l-o dechinească. Ce soacră mea... Profira. Profira. Stămâșul. Stămâșul. Să-i pămânească. Dumnezeu totdeauna. Dumnezeu și vecilor. You don't have to be afraid. Nothing bad is going to happen. Binecuvântat este Dumnezeul nostru, totdeauna, acum și purtea și în vecii vecilor. Amin. Cu ducurile dreptilor celor ce s-au Domnește, Doamne, sufletul adormitului robului Tău, Nicu, totdeauna, acum și purtea și în vecii pentru viața Ta cea fericită, care este la Tine, iubitorule de oameni. Pomenește, Doamne, sufletul adormitului robului Tău, Nicu, cel mântat de la noi. Totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne, sufletele adormitilor robului Tău, că Tu singur ești fără de moarte. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, Tu ești Dumnezeu, care te-ai coborât la iad, te-ai dezlegat durerile celor ferecați, însuți și sufletul robului Tău l-odihnește. Și acum și pururea și în vecii vecilor, amin. Una curată și prea nevinovată Fecioară, care ai născut pe Dumnezeu mai presus de fire, pe acela roagă-L să odihnească. Și sufletul adormitului robului Tău. Miluiește-ne pre noi, Dumnezeule, după mare mila Ta rugăm-ne-ți, auzi-ne
Cine miluiește? Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Încă ne rugăm pentru odihna sufletului adormitului robului tău, Nicu, dimpreună cu robii tăi, Stamate și Profira, cu tot neamul lor cel adormit, și pentru casă lisetelor toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Doamne, miluiește, Doamne, miluiește, Doamne, miluiește! Ca Domnul Dumnezeu să așeze sufletul lui nedrept și se odihnesc, mila lui Dumnezeu, împărăția cerurilor și iertarea păcatelor lui, de la Hristos împăratul cel fără de moarte, și Dumnezeul nostru să cerem Domnului să ne rugăm. Doamne, Doamne, miluiește! Că Tu ești învierea și viața și odihna dormitului robului Tău, Nicu, Hristoase Dumnezeul nostru, și Ție slavă Ți înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Mare este numele. Doamne, miluiește! Stăpâne mult îndurate, Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, care ai dat Sfinților Tăi ucenici și apostoli cheile împărăției cerurilor, iar după sfântă învierea Ta cea de a treia zi, cu harul Tău le-ai dăruit putere de a lega și dezlega păcatele oamenilor, ca să fie legate și în cer câte de ei pe pământ s-au legat, și tot așa să fie deslegate și în cer câte de ei pe pământ s-au dezlegat. Cel ce prin nespusa Ta iubire de oameni, neînvrednicit și pe noi smeriții și nevrednicii Tăi robi, să fim moștenitori același preasfânt dar și har, ca și noi de asemenea, să legăm și să dezlegăm cele ce se întâmplă în poporul Tău, însuți prea bunule împărate, prin mine păcătosul și nevrednicul Tău rob, iartă adormitului robului Tău, Nicu, orice a greșit ca om în această viață. Spune-ți Dumnezeu să-L ierte. Și iartă lui toate câte a păcătuit, cu cuvântul sau cu fapta sau cu gândul, dezlegându-l și legătura pusă în orice chip asupra lui, cu care el însuși din mânie sau din altă pricină s-a legat pe sine, sau de la arhiereu, sau de la preot, sau de la altcineva, a suferit o alnecare ca aceasta prin invidia și prin lucrarea diavolului. Binevoiește, prea bunule și mult îndurate, ca sufletul lui să se așeze cu sfinții care din viața binecuvântăție. Domnului să ne rugăm. Doamne, miluiește! Mare este numele Sfintei Trei. Preasfântă născătoare de Dumnezeu, ajută-ne nouă. Omulește, Doamne, miluiește și ne mântuiește. Soborul acesta de 40 de zile. Mare este numele Preasfântă născătoare de Dumnezeu, ajută-ne nouă. Omulește, Doamne, Doamne, miluiește. La acest soroc de 40 de zile. Mare este numele Preasfântă născătoare de Dumnezeu, apropiați-vă. Ajută-ne nouă, ține-ți așa. Doamne, miluiește! Ajută-ne robului Tău, Nicu, cel mutat de la noi, la prin acestui soroc de 40 de zile, dezleagă pe el de toate legăturile care au fost tras și iartă-i lui și dezleagă toate păcatele, cele cu voie, cele fără de voie, cele cu știință, izbăvește-ne din toate nevoie, cel bine plăcut înaintea judecății Tale, ca să strigăm Ție, bucură-te, miliață, lasă-vă păsite de asta de aici, este când spuneți Dumnezeu să-L ierte, să sărutați. Sărutați-i pe Doamne, Dumnezeu să-L ierte. Domnului să ne rugăm, care sunt hainele acelea, da? Doamne Iisuse Hristoase, Dumnezeul nostru, Cel ce stăpânești peste cei morți și peste cei vii, care dai hrană celor zdrobiți și îmbrăcăminte celor goi, binecuvintează hainele acestea ca să se bucure în veci într-o desfătare a bunătăților Tale și într-o odihnă. Binecuvintează, Doamne, și celelalte daruri care se vor mai împărți pentru pomenirea sufletului adormitului robul Tău, Nicu, ca să-i fie lui de pomenire și spre iertarea păcatelor. Totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Haideți, spune-mi, vă rog, pe partea aceea.
Fetice din mijlocul raiului, de viață făcătoarea crucea ta, pe care iubit preiubitul tău fiu fiind răstignit, a murit și cu moarte pe moarte omorât, cel ce ai dăruit bisericii tale crucea ca armă nebiruită, întărire în credință, nădejde tare de mântuire și dătătoare de viață, pentru aceea și noi, slujitorii tăi, care fără vrednicie ne-am împărtășit de harul tău cel atât de mare, aducând cinstire și mulțumire slavei tale. Te rugăm, Doamne, trimite harul preasfântului tău Duh și cu milostivire la crucea aceasta care s-a ridicat la căpătâiul mormântului robului tău Nicu și binecuvintează și o sfințește împreună cu monumentul acesta funerat. Și pentru cei drept credincioși să fie ca ajutor, întărire în credință pentru toți cei prezenți la această comemorare, iar vrăjmașilor și diavolului să fie armă împotrivă și în veacul de acum și în cel ce va să fie. Totdeauna, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Se binecuvintează și se sfințește crucea aceasta în stropire cu apă sfințită în numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Și cu crucea ta păzește pe poporul. Ușor, ușor, sufletul i-a dormit. Fă și tu acolo, cluța, aproape. Sufletul i-a dormit lui robului tău, Nicu, și tălui, Doamne, veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lui pomenire. Și tălui, Doamne, veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lui pomenire. Pomenirea lui din neam în neam. Și fă-lui, Doamne, veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lui pomenire. Dumnezeu să-l ierte cu drepții, să-l odihnească, iar pe noi să ne miluiască și să ne mântuiască, ca un bun și de oameni iubitor, nostru care ești în cer. Sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșii să cunoști. Și nu ne duce pe noi în ispită și ne izbăvește de cea nouă. Pentru că la 40 de zile sufletul nostru, luat, purtat pe mâini de Îngerul Păzitor pe care l-am avut de la botez, merge în fața lui Dumnezeu la o judecată. Nu e o judecată de care ar trebui să ne temem cu teamă așa și cu frică, ci o judecată la care de fapt și de drept te întorci la tatăl tău pe care nu l-ai mai văzut de multă vreme și oarecum ești neliniștit, că nu știi cum are să te primească. Dar atâta timp cât noi aici, pe pământ, facem rugăciunile de dezlegare, totdeauna la soroace, se ridică așa cum se ridică zgomotul clopotului spre cer, se ridică Dumnezeu să-L ierte al dumneavoastră și dezlegarea preotului spre sufletul care merge spre Tatăl Creator. Dumnezeu să-L ierte, să trăiți, să-L pomeniți și să aveți în suflet împlinirea aceasta că ați făcut și acest soroc. Dumnezeu să-L ierte! Thank you.
Thank you.
Thank you.
Da, bine.